Bun găsit în cadrul sesiunii plenare a Parlamentului European, care are loc o dată pe lună aici la Strasbourg. Deputații au discutat despre controalele la frontierele interne ale spațiului Schengen. Vorbim de cea mai mare zonă de liberă circulație din lume, cu 450 de milioane de oameni din 29 de țări care se pot deplasa liber prin Europa, în teorie. Pentru că, practic, Germania și alte 7 țări au reintrodus controale la granițele terestre în încercarea de a opri migrația ilegală. Prin sondaj, vehiculele sunt controlate de către vame și polițiștii de frontieră. Aceste verificări ar trebui să fie temporare, de maximum 6 luni, dar pot fi prelungite. Mai mulți lideri europeni critică aceste măsuri, considerând că subminează principiile Schengen. În acest timp, România continuă să lupte pentru aderarea completă la Schengen, inclusiv cu frontierele terestre, iar unii politicieni sunt optimiști și spun că acest lucru s-ar putea întâmpla până la finalul acestui an. Comisia Europeană a reafirmat la Strasbourg că țara noastră îndeplinește toate condițiile pentru a adera pe deplin la spațiul Schengen, inclusiv cu frontierele terestre. Obiectivul este eliminarea controalelor la graniță, așa cum s-a întâmplat aerian și maritim. Statele membre susțin ferm intrarea României în zona de liberă circulație, mai puțin Austria. Din informațiile pe care le deținem, nu mai există acea opoziție care a fost în trecut legată de ceea ce înseamnă intrarea României în spațiul Schengen din partea Austriei. Sigur că lucrurile, repet, sunt într-o continuă mișcare, dar semnele pe care le avem în acest moment, fără să urcăm acest subiect foarte tare pe tavan, este că, da, România va fi în spațiul Schengen de la 1 ianuarie 2025. Decizia finală aparține însă statelor membre. În cadrul Consiliului Ministrilor de Interne, care va avea loc la sfârșitul acestei săptămâni, se va discuta despre Schengen. A friend from Romania told me how amazing it is at the airport when their children laugh and say, "Mom, no passports." Bulgaria and Romania have gone above and beyond, carried out all the extra measures. And my message to ministers on Thursday at the JHA Council will be, take the last step. Lift the border controls also at the land borders before this year is out. They deserve it. The time is right. Există o perspectivă reală ca România să intre în spațiul Schengen pe cale terestră până la finalul anului. Sub impulsul Parlamentului European, Comisia Europeană va propune ca aderarea României la spațiul Schengen pe cale terestră să fie realizată în cursul acestui an. De aceea avem mari speranțe la acest Consiliu, dar mai ales avem mari speranțe ca în cursul acestui an, la nivel tehnic, să avem o decizie favorabilă pentru țara noastră. Spațiul Schengen este zona de liberă circulație a Uniunii Europene, care include majoritatea celor 27 de state membre. Discutăm acest subiect cu Nicu Ștefănuță, vicepreședinte al Parlamentului European. Bine ați venit! De ce românii continuă să aștepte la granițele terestre? De ce nu suntem în Schengen, deși atât Comisia Europeană cât și Parlamentul European ne spun că îndeplinim toate condițiile? Pentru că a fost o soluție de compromis. România a vrut să aibă o victorie într-un fel sau altul și Schengen maritim și aerian a fost acea victorie pe care au putut-o oferi celelalte state în acel moment și mai ales pentru că pe terestru sunt cele mai mari valuri migratorii și nu sunt pe avion sau pe aerian. Pe maritim, pardon. Deci de asta suntem în situația asta. Dar eu am folosit următoarea metaforă. Odată ce ești cu piciorul în autobuz, vei fi și cu celălalt picior în autobuz. Nu există un pasager prins între uși la nesfârșit. Credeți că avem șanse reale ca până la finalul anului să intrăm în spațiul Schengen și cu frontierele terestre? Acum aș zice că teza asta a fost reaprinsă poate și în contextul alegerilor din România, în care iară se creează cumva speranțe și promisiuni și lucruri livrate, să spunem așa. Dar eu cred că este totuși improbabil ca până la sfârșitul anului și vă zic de ce. Sunt mai multe guverne care sunt în formare, guverne interimare, de exemplu guvernul din Austria. Tocmai a avut loc alegeri în Austria și acum tot guvernul este interimar. Deci cum se ia un guvern interimar decizia asta, deși guvernul lui Rutte, care era tot interimar, a luat decizia de Schengen aerian și maritim anul trecut. Dar eu sunt un pic mai sceptic, hai să vedem, să așteptăm. Totuși avem 2 președinții consecutive favorabile României, chiar și cea maghiară este favorabilă în mod evident, pentru că pe ei ar ajuta să intrăm în Schengen, pentru toți etnicii maghiari, libera lor circulație. Deci cred că avem niște lucruri politice care se aliniază, nu știu dacă până în decembrie se va rezolva. Domnule deputat, ați spus de Austria. Ce se întâmplă în Austria și de ce Austria nu este de partea noastră, deși celelalte state membre ne susțin?
Austria are foarte multă extremă dreapta și chiar partidul care nu este de extremă dreapta, al lui Nehammer, din grupul popular european, este cam de dreapta pe migrație. Și atunci partidele acolo sunt în majoritar acum împotriva migrației și deși libera circulație în cadrul Uniunii nu este migrație, iată că se face un talmeș-balmeș cu toate aceste subiecte și țara este împotrivă. Noi poate nu înțelegem atât de bine acest fenomen al migrației, pentru că, deși ne confruntăm cu acest fenomen, nu ne afectează atât de mult cum vedem în vest. Și poate ar fi bine să 1000 de oameni rămân la noi în fiecare an, deci ceea ce nu este mult și nu se observă la 20 de milioane de oameni. Dar sunt alte state care au milioane sau sute de mii de migranți de tot felul, economici, climatici, de război, aceia sunt refugiați în principal, dar mă rog, și ele se confruntă un pic mai mult cu fenomenul și sunt ferm împotrivă. Și Austria a folosit acest fenomen al migrației în campania electorală și noi am căzut, să spunem, victime colaterale? Este și un fenomen convenabil, nu? Când nu te descurci cu economia, când nu merg lucrurile bine în țară, când nu reușești să crești, nu știu, bunăstarea oamenilor, folosești argumentul ăsta sunt unii din afară care ne încurcă. Care este scenariul optimist pentru până la finalul anului în ceea ce privește Schengenul? Scenariul optimist este acela pe care l-am dezvoltat atunci când am intrat în Schengenul maritim și aerian, în care am zis că ne angajăm la anumite lucruri în privința frontierelor și pazei lor. De exemplu, am văzut că în Constanța se fac acum capturi de droguri și așa mai departe, ceea ce înainte nu prea se făcea, ceea ce este un pas bun. Noi trebuie să ne ținem de ceea ce am stabilit când am intrat în Schengenul maritim și aerian. Trebuie să arătăm mereu europenilor și să cerem mereu în Consiliul Uniunii Europene: hey, remember, mai aveți un pas de făcut cu noi? Și de intrat vom intra, sunt sigur. Dar de ce toți pașii pe care i-am făcut până acum nu au fost de folos și de ce politicienii noștri nu au reușit să facă acest lucru? Acum nu știu, nu mai vreau să mă întorc la Ana și Caiafa de ce n-au reușit, că e sport național în România să găsim vinovați și de preferință ăia din trecut, nu noi. Dar cert este că nici anul trecut, nu? Sau acum 2 ani, când am căzut la testul Schengen, în 8 decembrie 2022 era, nu? Gândiți-vă că nici atunci nu stăteam bine pe interne, ministrul de la vremea aia nu convingea. Important este să convingem și să fim constanți în ceea ce facem în privința granițelor. Eu mă ocup de buget, Victor Negrescu, pe care l-ați avut în emisiune, și el, împreună să facem tot ce putem, așa încât să dăm banii la granițe și să nu mai poată să spună nimeni: dom'le, granițele noastre externe nu sunt bine păzite. Că dacă e România sau dacă e Ungaria, încep să mă întreb cine păzește mai bine granițele Uniunii. Noi ne dorim foarte mult să intrăm în Schengen, este un drept al nostru și cu frontierele terestre. În același timp sunt țări care au început să reintroducă aceste controale la granițe. Într-adevăr, prin sondaj, dar am văzut pe drumurile din Franța și Germania sunt foarte mulți vameni și polițiști de frontieră. Cum credeți că va evolua situația în viitor? Da, aceste controale temporare, cum sunt definite în conform directivei, post până la 6 luni, nu sunt un lucru care să ne îmbucure, pentru că cumva statele membre au prins gustul din nou, încă din pandemie, al controalelor, al puterii, al trecerii peste Bruxelles, și gustul ăsta al puterii nu s-a oprit din pandemie încoace, din păcate, și gustul ăsta al puterii statelor erodează, distruge ceea ce era frumos în Uniunea Europeană, libertatea de mișcare. Credeți că vor continua aceste controale? Da. Pentru că politica din acele state dictează acest lucru și atunci politicienii sunt tentați, foarte tentați de ele, să arate putere. Are o influență și ascensiune extreme drepte în Europa, în ceea ce privește Schengenul? Deci dacă cineva ne privește, și nu vreau să dau acum indicații de vot, dar cu cât ai mai multă extremă dreaptă la putere, cu atât vei avea mai multe controale, mai multă poliție, chestii de genul ăsta. Și mai puțină libertate. Și ce le spuneți celor care spun că avem nevoie de mai multe controale și mai multă poliție și mai multă, eu știu, rigurozitate? Oamenii au nevoie de siguranță. De aici vine toată chestia cu controalele, cu străinii, se simt nesiguri într-o lume nesigură. Numai că nu cred că se obține așa. Deci dacă discutăm un pic mai pe fond, până la urmă, migrația nici măcar nu este în top 5 din problemele reale
nici ale României, nici ale Europei, vă zic sincer. Acum, problemele reale sunt de natură economică, socială, inflația, erodarea banilor, oamenii n-au case, schimbările climatice, spune eu, cu toate uraganele și lucrurile ce se întâmplă și la noi, în România, sănătatea mentală, lucruri conexe, războiul, frica de război. Astea sunt problemele reale. Migrația este așa un fel de țap ispășitor făcut de politicieni ca să bage spaima în noi. Cum credeți că aceste controale temporare îi afectează pe cetățenii români, pe românii care lucrează în străinătate? Mai ales pe cei cu tiruri îi afectează, sincer. Acum, nu, că vii tu cu mașina, nu chiar te oprește toată lumea din Franța până în România, hai să fim serioși. Dar cel mai mult sunt afectați operatorii economici, oamenii din tiruri care stau în vămi, aiurea, cu bocceluța de mâncare și în frig și dormind în tir. Aia este marea dramă și faptul că exportatorii noștri, ăia puțin cât sunt, stau prin vămi aiurea și pierd timp și pierd bani. Dacia, de exemplu, pierde 300 de euro pe camion când stau o zi în plus în vamă. Sunt bani mulți, se adună. Se poate rezolva în vreun fel această situație, parțial măcar? Nu, deci intrarea Schengen e sfântă, asta este cel mai mare lucru și după aceea controlele temporare rărite, dar asta va mai dura. Se vorbește foarte mult despre această, să spunem, intrare tehnică și despre această aprobare tehnică a României, să intre România în Schengen. Ce înseamnă acest lucru? De ce se vorbește atât de mult despre lucrul acesta? Deci, intrarea tehnică are de-a face cu un fel de facto, adică faci ceea ce zic deja directivele și te comporți ca și când. Dar, după mine, este importantă decizia politică pentru că nu avem motive pentru care ea să întârzie și, cum am zis, de tot ce facem noi în pregătirea ei este foarte bine, dar în continuare decizia politică ne omoară. Joi și vineri avem la Luxemburg Consiliul Ministrilor de Interne. Credeți că se va lua o decizie în ceea ce ne privește sau va fi readus problema României în spațiu? Eu nu știu, de obicei la agenda este disponibilă cu câteva și nu suntem o decizie în acest sens, nu este în agenda și atunci de asta totul a început practic cu știrea aceea din Bulgaria care dădea ca sigură aderarea până la sfârșitul anului, continuat de demersurile guvernului actual. Guvernul actual vrea să demonstreze până în alegeri că poate, nu? Și vizele în state, Doamne ajută, bine că le eliminăm, pare să din martie-aprilie. Și ăsta e un lucru bun. Îl felicit pe ambasadorul Muraru de altfel. Deci toate aceste lucruri sunt în logica de hai să facem tot ce putem până la alegeri. Austria este principalul nostru oponent în acest subiect. Ne puteți spune care sunt reacțiile? Ați vorbit cu parteneri austrieci, cu politicieni austrieci? Știți, acolo verzii sunt la guvernare încă, pentru că acum se va face o schimbare probabil. Și chiar am sunat alaltăieri când am auzit de toate aceste noi convulsii în privința Schengen. Partenerii austrieci nu știu să fie vreo dezvoltare magnifică și mai ales cu situația de guvern interimar. De asta zic, la noi poate ne bucurăm prea repede ca fata la măritat, cum era vorba aia. Deci să fim un pic mai calmi și să vedem faptele. Care este un pronostic pe care îl dați în ceea ce ne privește? E plină România de pronosticari și de pariuri și case de pariuri, dar nu, asta e important. Eu cred că acum trebuie să batem fierul cât e cald. Am intrat în cel maritim și aerian, suntem cu un picior în autobuz și avem două președinții succesive favorabile și cu multă înțelegere pentru noi. Așa că sper, nu dau pronostic, dar sper că până în iunie anul viitor punem pe masă din nou la vot. Domnule vicepreședinte, vă mulțumesc foarte mult. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție.